Elevii vor afla în curând la ce licee au fost repartizați. Mulți dintre ei s-au înscris la școli profesionale. Printre cele mai căutate meserii se regăsește cea de hairstylist. Ioana Niculescu a stat de vorbă cu tineri care au ales deja specializarea. Arată foarte migălos ce ai lucrat aici. Ce este? Da, este un coc cu extensii și împletituri. Nu este foarte întâlnit. Am zis să fac ceva nou care nu prea face lumea. Arată ca în anii 60. Da, am încercat ceva în genul. Cât de mult îți ia să lucrezi așa ceva? Depinde de tehnică, dar în jur de o oră jumate. Tinerii care învață să devină frizeri sau coafori sunt pasionați de meseria aceasta de mici. Au văzut, fie la cineva din familie sau prieten care practică asta, fie au stat cu mama lor când se ducea la coafor și, dintr-o joacă, s-a născut o pasiune. Cum ai descoperit această meserie? Și mama mea o practică și cumva a venit de undeva de și un impuls și din partea mamei mele. Mi-a plăcut de mic oricum să mă joc cu părul, păpușile, mereu trebuia să tund o păpușă sau să o coafez. Tund de la 13 ani, mi-am văzut prietenii mei mari că sunt frizeri și au saloane și la 13 ani m-am apucat să fac prima tunsoare. Și în momentul de față lucrez într-un salon, experiență de 2 ani și foarte multe cursuri. Și profesorilor au povești similare. Povestea mea începe de când eram foarte mic, undeva în jur de 12 ani. Mama mergea prin coafor, îmi plăcea să merg cu ea. Am rămas atașat de meseria asta încă de la vârsta respectivă. Am terminat un liceu teoretic, profil matematică-informatică, după care am ales să nu merg imediat la facultate, am ales să vin la o școală post-liceală. Alegerea unei școli profesionale a fost una firească pentru copii. Când am ales școala profesională, am făcut împreună cu mama mai mult, pentru că fiind și ea pe același domeniu, m-a susținut foarte mult și împreună și cu prietenii. M-am tot sfătuit cu prietenele de școală generală și am ales mai să mergem cu toții aici. De ce te întreb asta? Pentru că foarte mulți părinți au o părere preconcepută, proastă, despre ce înseamnă învățământul profesional. Vreau să te întreb ce sfat ai avea pentru acei părinți care nu văd valoarea pe care a văzut-o mama ta într-o astfel de școală. Cu ce te ajută pe tine să te dezvolți? Mai târziu voi avea deja o calificare, o experiență, ceea ce se cere acum și în saloane și la orice loc de muncă, să ai o experiență în domeniu. Părinții tăi te-au susținut să urmezi o școală profesională? Da, sigur, m-au susținut prima dată și acum investesc singur în mine, din munca mea. Prima dată și mie mi-a fost puțin sânge dintr-o salic profesională pentru că am crezut cu oamenii o să facă mișto de mine, dar după am observat că este mult mai bine. Poți să înveți o meserie care te va ajuta pe viitor și sfătuiesc să aibă încredere în ei. Angajatorii spun că după liceu îi așteaptă și o perioadă importantă de ucenicie la locul de muncă. Ce caută angajatorul la tinerii care termină această specializare? Este extrem de importantă partea de ucenicie pe care și noi am făcut-o la rândul nostru. Acolo acumulezi extrem de multă informație cu tot ce se întâmplă prin salon, te familiarizezi cu toate lucrurile din salon și abia în timp poți face pasul către scaun, către a deveni coafor. În mod normal se începe de la un salariu minim, nu? Așa e normal. După care, treptat, în funcție de experiența pe care o dobândești și cursurile pe care le faci, că tot timpul în meseria noastră trebuie să ne pregătim. Și acum, după atâția ani de muncă, mă pregătesc în continuare. Tot timpul fac seminarii și investesc în educația mea. Copiii visează ca la un moment dat să-și deschidă și ei propriul salon. Am un plan, într-un an sau chiar vara viitoare vreau să-mi deschid propriul meu salon. Ce planuri ai de viitor? Tot pe acest domeniu și Doamne ajută să îmi deschid propriul salon. În liceele profesionale unde se studiază această specializare sunt amenajate saloane unde copiii pot să facă practică.